Ia scrieți în comentarii, bă, câte mii de euro sunt aici. Domnul, de ce mergeți după copilul ăla fără niciun motiv? Ce dacă ai camera? Am dat tuturor. În camera de... Parcă văd că și ale mare bâtă în cap. O ieși ciomul. Deci uitați-vă ce s-a întâmplat de la un drum mic la un canyon. Ăla au făcut ceva și tot ăla au chemat poliția. Ia, bă, bine ați venit la un nou vlog. Aici cu Levi care face ca de obicei numai panoramă că e. Da, nu uitați să dați un like și să vă abonați. O ieși și ăsta după atâta timp că în ultimele două vloguri ați văzut că nu mai stătea și nu ieșea. Ieri am filmat și nu uitați să mă urmăriți pe TikTok și pe Insta. Și ăsta e cu Rock Rider, da. Da, și ne revedem mai încolo că nu știu ce mai facem azi. Și merem la pădure. Da. Și aici centrul e închis, că au venit zombie peste centru și se pare că da. Nu, de ce mergeți după copilul ăla fără niciun motiv? De ce îl înjurați? Stai că ăsta o să se întorcă. Bă, deci ăsta în vlogul trecut o arunca cu piatra după mine. El îi individul. Ei, vă pup, aici e aici moale șocul. Bă, deci de ce se uită copilul, adică omul ăsta la... Lăsați-l, mă, pe săracul. Romania final boss. Bă, vezi că ăsta se întorce la tine tehnologia și nu mai e de glumă cu el. Bă, deci acum am ajuns și noi la Ce? Di. Bă, ăsta nu-i Samu. Bă, deci am ajuns și noi aici. Da. Și, bă, scrieți în comentarii cât mai multe idei de vloguri. O să mă uit la fiecare comentariu. Și dacă e idee bună de vlog, o să facem și vlogul ăla. Deci dați-ne cât mai multe idei. Pentru toamnă, pentru iarnă. Și hai că ne vedem mai încolo. Câte mii de euro sunt aici, bă? Nu știu. Două. Ia scrieți în comentarii, bă, câte mii de euro sunt aici. Peste 500 de mii. 500 de mii, clar. De 500 de euro. 500 de pune. Nu știu, bă, vreo 19 bițe. Haideți, bă, că avem bătaie! Da, bă, deci aici 19 bițe. În total. 19. Cea mai scumpă de aici, lui Levente. Da. Fier vechi. Haideți, bă, că avem bătaie! A few moments later. Ce se bată ăștia, bă? Ce-a făcut-o Levi, bă? Bă, Levi, bă, dar eu nu știam că ești așa agresiv, bă, Levi, urât. Acum nu-i mai mere camera. Acum vine cu o pleangă de aia mare. Adevărata fața lui Levi. Io! Bă, ce ai făcut, bă? Bă, dar n-am vrut, bă, dar dacă mi-ai dat cu piciorul în cur. Ia bani. O mai iei odată. Îi dăm expose la Levi. Adevărata fața lui Levi. Urât, bă, Levi, urât. M-am băgat în urziș cu... Acum ai s-o strica camera. S-a stricat. Hai, mă, bravo. Cel mai bun vlogger. Și am să-mi dea SD card de error. Ce m-aș râde? Și că run out of bet. Nu mai ai baterie. Mi-a stricat camera, aveam 75% acasă. Ai. Bă, Marcu, mai dai? Scrieți în comentarii RIP bateria lui Levi. RIP camera lui Levi. De la căldură, Marchi, mai dai? Bă, și-o lua karma, bă, Levi. ce burtă are. Bă, Levi, asta e karma, bă. Bă, dar cum, bă, ea? Ți-ai luat karma. Da, instant karma. Cine m-a împins? Deci uitați-vă ce s-a întâmplat de la un drum mic la un canyon. Ia uitați. E gata de el. Hai că nu se vede. Bă, deci și-o rup cadrul de la dropul ăla mic din tineret. Stai așa, mamă, dă-o Canyon. puțin. Acum 3 zile aici era baltă și acum sigur o să alunecăm. Vin are nici headset, nici cauciuc, nici cameră, nici nimic n-are.
N-aluneca așa tare. Bă, mi-a aruncat creanga în picior. Adică, Mamă, ce mi-a dat? ce ți-o dat? Capul meu. Mamă, câta zgârietură are, Bă, ai dar de capul acum meu. am- Ma. Nu te de aici acum. Băieți, sperăm să nu ne prindă ploia. Băi, de ce vin mine? Bă, da, am și eu o întrebare acum așa. Și tu cel mai bun loc de eu. De ce nu trebuie să vii fix aici? Nu puteai să mergi în partea aia. Păi nu puteam, că aveam viteză și n-am cauciuc pe față. Să vezi că mi-a rupt ceva. Capul mi l-a rupt. După Levi trebuie să așteptăm o grămadă că eu căzut lanțul. Comentezi? Eu căzut lui capul. Nu. Ți-ai căzut creierul din cap. Vrei să ți-l țin? Vrei să tot țin? Bă, dai vânt. Bat picioarele. Simba. Pe tricou că e alb. Aduceți-vă mă dată. Da, el e Levi. Adevărata fața. Stajă. Hai să-mi șterg pe pucii. Nu, mă. 2,000 years later. Bă, dar vezi că e chiar greu să te oprești aici. Mai ales că alunecă. E bun. Ăsta moare. Ți în comentarii de câte ori i-a căzut lanțul la Levi în clipul de azi. I-am dat pe roșu. De 100 de ori. I-am dat la și n-am dat. De 5 ori l-am dat eu jos. Și de... Da chiar mă, hai să-i dăm lanțul jos la Levi. Pedalează, dai, sar și... Am crezut că le ia pe ăla. Cât o scăpat? Dă-mă pe bateria. Dai, bă! Viața când te dai mai bine, care are 7-7. Ia, viața când te dai mai bine, care are 7-7, ia uitați aici. Exemplu pur. Ești burul. Bravo, bă! Ai belito. Bătaie! Bă, se bat ăștia doi aici la pădure. Că e balerină. Viața când fugi mai Eu. repede. Bă, nu-i voi. Bă, dar să nu sar aici. Zi să sară! Dai tare! Dai! Raul! Dedicație! Bă, eu zic să sponsorizeze Red Bull, bă! Ce-a făcut asta, bă? Nu cred! Bă, deci aici era să se sfârșească Levi, bă! Bă, nu cred, bă! Era să se pe viață, era să mor direct! Vă pun aici filmările! Hai că coborăm și noi acum! Uite pe ea! Mamă, cât sunt acolo! Așteptați-ne! Nu, mă, câți nebuni pe aici! Coborăm și noi de la pădure acum. Ce, bă, nu-ți mai este manualul? Ce? Hai pe la prietenii noștri de la Patria.
Asta-i mașina, bă! Five minutes later. Oficialul a avut și bicicletă, rip capră. Băga mea. Nu mai are nici ăsta are bicicletă. siguranța aia mică care se bagă așa drept, dar aia nu mai. Ai, Hai să clar. căutăm pe jos. Venit aici, a pus pe scandale. Aici unde a pus doamna scaunul. Aici unde s-au filmat. Bă, dar nu dau, cred că poate copilul în față și de leau. Ioi! Ioi! Doamna, de ce îl bateți cu plasa? Nu-i frumos! Ioi, vine! Am văzut, bă, ce-a băgat! Ce-a băgat plasa în față! Cum? Poftim? Nu înțeleg. De ce? Stăm să mai. Eu nu stau. Dar ce am făcut? Ce să înțelegem? Ce dacă ai Că am cameră? dat tutură, n-am Ce făcut dacă ai nimic. cameră? Am dat tutură. În camera de... Dar de ce? Că v-am făcut ceva de proastă. Păi nu, dar te-ai dat pe aici pe grup? E-a tău? Dar nu m-am dat, n-am dat. Păi dar dacă strici că te știu că nu strici. Noi nu le stricăm, dacă le stricăm le plătim. De când ne dăm pe biciclete în fiecare oraș ne-am dat pe sfârșit. Dacă ne arătați dovadă că nu le-am stricat fix când am sărit, le plătim. Puteți să veniți să vă uitați la cauciucul nostru, să vedeți ce moale e. Că dacă mereți în picioare, mai repede se strică dacă umblați pe ele decât dacă ne dăm noi cu bicicletele. Da, s-au făcut scările Păi eram acolo cu din pământ. Nu știți să aveți un comportament civilizat. Nu știți să aveți Nil, mă, și pe ăsta. civilizat. Da, că crezi Nu, că lasă-l, mă, lasă-l. merem acolo. Gata, plecăm. Și dăm iară. Hai că ne plimbăm și noi pe aici. E o problemă? Domnul, de ce vă uitați? Păi treceți! Am zis noi că nu lăsăm să treacă pe trotuar. Păi nu, că avem grijă. Avem grijă. Avem genunchiere, avem cotiere. Uitați, avem genunchiere, cotiere, cască full face. Dacă mama mea mi-a rotură în accente. Hai că am ajuns iar aici, la locul faptei. Nu doi. Păi așa nu mai da. Mamă, parcă văd că și ale mare bâtă în cap. Vezi ei? A, nu-i. Ce? Ce? Dă-i, mă. Ăsta-i nervos, ăsta-i nervos. Ăsta-i nervos. Vezi că vine după noi. E nervos rău, bă. N-are mult treabă ăla. Mamă, ce faci? Hai să-i mai dăm, hai să-i mai dăm. Am venit aici unde a ieșit ăsta cu ranga la noi. Acum sărim numai așa, să pară că facem ceva. Mi s-au blocat pantalonii. Mi-am rupt pantalonii, bă, că mi s-au... Bă, mi-am rupt pantalonii, bă. Bă, are telefonul în geam, bă, îi pus telefonul în geam. Deci, bă, efectiv nu se vede de aici, dar ai pus telefonul în geam. Nu mai sărim pe ăla de vreo. Hai. Nu facem nimic. Mai sărim de vreo, bă, mai sărim de vreo 3 ori să pară că noi n-am venit pentru scandal, am venit numai să Păi vedem. chiar n-a venit pentru scandal. Hai să mai sărim. Și-o la telefonul, și-o la telefonul, nu? Și l-a luat acum. Bă, și-o pus efectiv telefonul în geam să ne filmeze.
Îl are, încă l-are în geam. Încă l-are în geam. Îl are în geam încă. Ne face poze, ne filmează și ne face poze. Mi-am dat numai pe iarba aia. Nu vreau să urmă cu dumneavoastră. Ne filmează. Nu mă duc mâini. Bă, ne filmează. Mi-am dat numai pe iarba aia pe. Mi-am dat numai pe. Nu m-am dat pe fața, pe favor. Ce am făcut? Bă, deci nici nu i-am făcut nimica. Și gen, efectiv o ieși cu telefonul fără să-i facem nimica. Nu ne-am dat unde-i aia iarba ei, bă. Și iese la noi cu telefonul. Discriminare, bă. Ia uitați-vă, bă, deci nu făceam nimica și efectiv iese asta direct cu telefonul, ne face poze. Bă, nu i-am făcut nimica, bă, și o trebuie să iasă. Efectiv, nu i-am făcut nimica. Reghin. O ieșit și omul, pe lângă că e aia cu telefonul. Deci o ieșit și omul. Și stă cu telefonul. Reghin, bă, Reghinul. Dar nu înțelegem ce-am făcut greșit. Efectiv, nu am făcut nimic acum. Să ne spuneți ce-am făcut greșit. Doamna, vedeți că o să apărați. Taci! Taci, mă. Tăceți, bă, să ne spuneți ce-am făcut greșit. Acum mai dăm și direct, bă, după aia fugim, bine? Da, mă, stăm să iasă iar cu ranga și să ne facă poze, să ne pună pe Facebook. Nu mai ai telefonul. Ce-o zis, doamna? O venit la noi și a zis că eu de o vârstă. O zis. O venit la noi și a zis că eu de o vârstă cu mata și tu cu tactul. Și tu n-ai de ce să spui. N-ai de ce să vorbești cu mine. Și de ce au venit să vorbească cu tine? Și eu au venit. Și Am înțeles primână de la lanț. ăla ieri cu ranga au fost că ei lucrau ieri. Da, ei lucrau, de-aia au fugit după Roland. Eu să deschidă. De-aia a ieșit după Roland. Acum aș caută scuze. Mamă! Scuze să mergem acolo, să le dea cu ranga în gură. Să ne pună pe ăsta, o pun pe Olex. Da. Deci taci un pic, să înțelegeți. Ieri au fost băieții aici. Da, Levi Care stă pe la stătea. verde, dar nu pe garaj. Da. Și a ieșit domnul cu ranga, cu atâta ranga neagră. Dar nu, nici la sărit ieri. Știu, o ieșit cu ranga după ăștia și au fugit. Ne-am uitat să vedem. Și după acum aș caută scuză că nu, păi da, acolo? el a fugit direct după Roland. Că zicea, aici ce? Bă, deci el a fugit mai cum a fugit ăla cu târnăcopul de la Patria. O soba. A few moments later. Deci nu vine să cred, am ratat cea mai importantă parte. Deci am zis că nu s-a mai întâmplat nimic, că am plecat. Bă, ăștia mi-au zis că se duc și ei, eu m-am dus să-mi iau ceva de mâncare, să mă duc la magazin. Și după, când ajung înapoi, ce Levi că deci o să vedeți pe canal la Levi ce s-a întâmplat cât timp nu am fost eu acolo, bă. Deci nu vine să cred că am ratat chestia aia, bă. Și, deci bă, ăla au făcut ceva și tot ăla au chemat poliția, așa au zis Levi. Deci... Au aruncat după noi, bă, au aruncat după noi. Bă, cu ce a aruncat după noi? Deci nu vine să cred că am ratat partea aia, că trebuie să mă duc să-mi iau mâncare, bă. Bun, bă, ăsta a fost vlogul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți să vedeți ce s-a mai întâmplat acolo la garajele alea mele, este vlogul lui Levi, că eu am fost plecat din păcate atunci. Și nu uitați de like, să vă abonați, cred că am mai zis asta, să mă urmăriți pe TikTok și pe Insta și ne revedem la următorul vlog. Vă salut!